Am ajuns la Gigi Selegean, cei care au fost pe vremea lui. După aceea a urmat Florentin Banu, Nicușor Vintilă, Adi Lijin, sau erau contemporani cu Gigi. Deci Gigi poate a venit mai târziu, dar au jucat după aia împreună în echipe. În timpul ăsta funcționam încă ca și club sub deci ca și clubul Institutului de Proiectare. Gloria. Așa se chema. Deci, de-a lungul carierei mele, cred că am reușit să trec cam 5 sau 6 generații, da? Asta a fost, zic eu, generația cea mai semnificativă. Deci, generația lui Banu, Vintilă, Selegean, da? Mogoșeanu, Diana, Boangio, Amalia, pe urmă mai târziu a venit Ioana Ardelean, Dan Corina, Vasile Adela. Ok. Dar cel mai important lucru a fost că după Revoluție, eu ca antrenor, zic că am făcut un salt destul de mare, pentru că, așa cum am mai amintit, înainte de Revoluție, noi am fost, cred, cam 11 ani din 79 până în 90 la Revoluție, în RDG. În fiecare an noi mergeam în septembrie și ei veneau aici în mai. Da? De la ei am învățat foarte mult. Dar după Revoluție am avut marea ocazie să ies în vest, mai precis în Austria, cu acest domn Kulnic care ne-a ajutat foarte mult, da? Și el făcea niște tabere vara, la care tabere întotdeauna invita niște antrenori de top. Printre ăștia se numără Richard Purcell, este un antrenor din Noua Zeelandă și cel mai mult a scoate în evidență cei doi coreeni, Lee Jae-bok și Park Jo-bong. La ora actuală, Park Jo-bong este socotit unul dintre titanii antrenorilor de badminton, a ridicat toată deci badmintonul japonez l-a adus la o perfecțiune, pentru că de-a lungul timp, adică acum în ultimii ani, foarte mulți jucători japonezi au ajuns în top. Da? La ora actuală el s-a întors în Coreea și antrenează acum pe An Seong, care este iar o jucătoare. Deci, cu această ocazie, în aceste tabere de vară, eu am acumulat foarte multe cunoștințe despre badminton. Da? Și cum mi-a spus Lee Jae-bok, mă zice, badminton nu se învață într-o sală de clasă, se învață în sala de sport. Așa cum antrenamentele nu se pot face la fără frecvență, ci ai nevoie de ore de antrenament ca să performezi. Așa este, da. Și efectul sau rezultatele acestui lucru s-au văzut, da? Au început noile generații. Deci a doua generație care s-a impus a fost generația lui Florin Posteucă, Vițan, Edi Steiner, Alison Steiner, da, Călin, Pavel și Reinhold Harald, deci ăștia au fost Gabi Șomoghi, Zlatița Petrov, exact, și Miha Beșliu. Mihaela Beșliu, da. Da, deci au fost niște jucători care s-au impus pe arena națională aici, Dan Luminița, nu iar a fost încă jucat. Poate pe Sandor Animona, deci au fost, ei încă jucau destul de bine la nivel universitar. Te întrerup puțin, din generația lui Florin Posteucă, că i-a amintit pe Reinhold Harald, pe Gabriela Șomoghi și pe Zlatița Petrov, am avut o echipă formată din cele 4... Da, asta a fost, dacă din păcate n-a fost acceptată la vremea aia de către presa locală, când i-am spus, domne, echipa campioană de junior este formată exact de naționalitățile conlocuitoare tipice Banatului. Specific Banatului, așa este. Deci Posteucă, pe urmă Reinhold Harald era neamț, Petrov Zlatița Sărbaică și Gabi Șomoghi era unguraică. Deci cele 4 naționalități. Cele 4 limbi care se vorbesc aici la noi în Banat. În adevărat, bănățeană vorbește pe toate 4. A fost o echipă bănățeană. Pe urmă,
treaba cu badminton, dacă la început noi mergeam și făceam demonstrații în școli, da? N-a mai fost nevoie de treaba asta, pentru că veneau copii, elevi, mă rog, care vedeau că, uite, colegul lui de clasă joacă badminton și este, uite, campion și se duce în stânga, în dreapta, atât în țară cât și peste hotare, că la început, bineînțeles, că am plecat mai mult în țările astea democrate, n-am avut prea voie să mergem în vest. Dar după Revoluție deja a fost și oportunitatea asta, am avut-o să ieșim afară și să vedem ce înseamnă badmintonul adevărat. Un alt avantaj a fost, dacă la început încercam să furăm multe lucruri în sensul tehnică de joc și așa mai departe, eu am acasă o grămadă de cărți de diferite naționalități, nu? Unde, chiar dacă nu știam să citesc daneză, dar erau poze care mă inspirau. La ora actuală treaba asta Scheme tactice de joc. s-a simplificat foarte mult. Dacă accesezi pe YouTube sau indiferent, vezi tot ce se poate vedea. Și asta e ca și cu învățatul ăsta, cum a fost în pandemie, că se făcea școală online. Aproape că poți să faci și badminton, adică să înveți niște lucruri online, pentru că asta este, zic eu, cel mai mare avantaj al secolului nostru și în ceea ce trăim, sistemul informațional este extraordinar, da? Și acum poți să vezi tehnica de deplasare europeană, eu știu, asiatică, indiană, mai știu ce, deci o grămadă de lucruri. Da. Cum să lovești reverul, cum îl lovești ăla de... Ce ai învățat în online trebuie să pui în aplicare în sală și doar în sală. Așa este, dar vreau să spun că există tipuri de antrenori care spuneau, domnule, lucrul ăsta așa trebuie făcut. Coreanul, de exemplu, Ligie Box spunea așa ceva nu există în badminton, că asta așa trebuie făcut. Asta se poate face și așa. Deci orice, din punctul meu de vedere, deci orice lovitură poate să fie făcută în diferite forme, da? Că te duci și vezi anumite stiluri, ăla de nu știu cum, da. Deci, badmintonul este, din punctul meu de vedere, un joc foarte complex, da? Unde nu contează numai dacă ai mușchi sau... Deci și tot de la coreeni ce am învățat este că psihicul conduce fizicul. Un lucru foarte important. Dar ok, să mergem mai departe cu jucătorii ăștia. Am avut mare satisfacție la un moment dat că a venit o nouă generație de jucători care s-au impus atât la nivel național cât și internațional. Și aici e vorba despre Marius Corciuc, despre frații Vasiu, Popescu, Călin, Andreas Nimelsheim, Sorele Beatrice și Sabrina Sonia Olaru, care s-a desprins foarte bine, Oana Mircu, da, de surorile cehe, cum a spus, am fost la un campionat european de U15 la Istanbul în anul 2007, așa, 2007, unde echipa a fost lotul total de timișoreni. Mulți au zis cum, ei conduceau un clasament, ceea ce vorba de la fete Sonia, care s-a impus foarte bine, surorile Cehac și cu Ircu. Și la băieți au fost Vasili, frații Vasiu, Nimelsheim și cu Popescu. Da. Corciuc era deja mai mare. Nimelsheim și Popescu. Da. În 2007, la Istanbul, campionat european de U17. U15 mult mai târziu a fost organizat. U17. Pe urmă, o altă satisfacție am avut când am fost tot așa campionatul european de juniori la Milano. De-a lungul timpului s-a cam schimbat denumirea clubului, să zic așa, sau asociației sportive, pentru că după un timp Institutul de Proiectare s-a cam terminat cu activitatea acolo și am fost nevoiți să ne căutăm un alt sponsor. Și
prin intermediul viceprimarului Mihai Olaru, da? Am ajuns la Stimel. Asta este o întreprindere mixtă română-italiană și ne-a ajutat într-adevăr foarte mult. Și așa am reușit să facem niște lucruri frumoase, mai ales că la vremea aia, când se mai făcea un top al primilor 10 sportivi din județ, badmintonul era întotdeauna printre ele. Da? Și am avut microbuzul nostru, a fost un lucru extraordinar. Și la vremea aia, directorul acestei fabrici sau întreprinderi, Andrei Mâțu, a fost un om care, într-adevăr, a procedat așa cum trebuie să procedeze un manager. A zis, măi, eu nu știu nimic despre badminton asta. Zice, punem pe o hârtie de ce aveți nevoie. De ce are nevoie o echipă de badminton. Și eu am pus, începând de la sală, mingi, rachete, cordaje, am terminat cu microbus, cu aparat video, tot ceva. El mi-a spus, mă, foarte fain. Și dar eu pot să-ți asigur atât. Și a tras o linie. Deci, principalele lucruri sau care le-a considerat dânsul, care le poate asigura. Și am mers destul de bine. Asta a fost în perioada 1996 până în 99, la sfârșitul anului. Da. Din păcate, atunci a intervenit la nivel de minister toate ramurile astea sportive, trebuia să fie înscrise într-un, cum mi se spune? Să aibă independență juridică. Da, trebuia să fie și există la Ministerul Sportului un dosar în care toate astea trebuia să participe. Patronul acestei firme, care a fost implicat în Dacia Felix pe vremea aia, erau niște probleme cu asta, a zis, domnule, la treaba asta, dacă e cu așa ceva, nu mai pot să... Și nu ne-a mai putut sprijini. Și am scăpat o mare ocazie. În timpul ăsta... Din 2000 până în 2001 ne-a preluat, ne-a întins o mână de ajutor Banul Florentin și am funcționat ca și Asociația Club Sportiv Joe IBC Timișoara până în 2001. Și din 2001 atunci acești sportivi pe care am numerat înainte, Nimaț, Haim Popescu, Vasiu, Olaviu, Cehac, Mircu, au trecut la CSS1, Club Sportiv Școlar numărul 1 din Timișoara. Deci, tot în această perioadă, o altă problemă, zic eu, care a fost benefică, a intrat în România un antrenor din Moldova, Boris îl chema, care a mai fost pe la Bacău, pe la București, pe la Onești, da? Și a ajuns și aici. Și noi, la un moment dat, când a fost Stimel încă, eu am vrut să mă ajute pe mine. Zic, eu nu pot să-ți dau niciun ban, pentru că eu nu eram antrenor plătit. Am fost la institut. Deci eu am fost un antrenor voluntar. Dar, în schimb, am reușit să aranjăm, la vremea aia, având în vedere că toate școlile astea profesionale sau liceele industriale s-au cam desfințat, și la Electro Timiș, la vremea aia s-a născut o idee, hai să facem clase 5-8 și să facem o clasă specială de badminton. Ce înseamnă asta? După fiecare zi de școală, 2 ore, școala, clasa respectivă făcea badminton. Și am reușit să-l pun pe acest antrenor acolo și la vremea aia, doamna Sabu Tamar, care era profesoară de sport, a colaborat foarte bine cu el și s-a născut încă o generație, ca să spun așa, sau încă o secție de badminton. O pepinieră de juniori. Da, o pepinieră. Și ideea a fost că jucătorii de vârf care se remarcă, se preluăm noi. Da? Deci asta a fost teoria. Practica, până la urmă, a fost alta, pentru jucătorii, când au avut niște rezultate, ei au spus la mare, noi suntem noi, voi sunteți voi. Da, ok, asta a fost totul în folosul badmintonului. A fost
Cărlan Radu, Da, Ivan Daniel, Vanu Cristian, da, Pârvănescu, Gloria Pârvănescu, Ciprian Străuț, Ciprian Străuț Corina Grădinariu și cu sora lui Radu și Radu Cărlan, Cărlan, Oana Cărlan. Oana Cărlan, da? Deci au fost, mai erau și alții, dar ăștia au fost cei mai Cei care au obținut și semnificativi rezultate din pe ăștia. Da, arena națională, când Da. au participat la competiții. Dar înainte de a ajunge la generația asta lui Nimmersheim, Sonia Olariu, am mai avut o generație care a fost formată practic din 4 jucători care, să spun, au avut rezultate. Este vorba de Radu Toma, Ionuț Albu, Emanuel Avrămuț și cu Cătălina Albu, Da, care da. a amintit data trecută că am participat cu el la campionatul național pe echipe de U15 ani. Da. Într-un an am fost pe locul 10 din 10 echipe. Mare lucru, anul ăsta nu mai sunt 10 echipe în țară de U15, iar anul următor am fost pe locul 1 cu aceiași sportivi. Da. Tot într-un număr de 10 echipe. Da, deci asta a fost... După aceea a urmat generația Olariu, Cehac, Mircu, Popescu, Vasiu, Nimmersheim și bineînțeles și Corciuc. Puțin înainte. Poate am omis să spun asta, dar la nivel național, așa cum am mai spus, au fost niște oameni care efectiv au fost interesați de badminton și am uitat să-l amintesc pe domnul Pițu Nicolae. Deci el a și scris o carte despre badminton, tot un profesor de sport care a fost foarte interesat de badminton și a și avut niște jucători destul de buni. Deci acel Spătroaică de care am spus eu că s-a calificat, pe urmă Carmen Blănaru și fiica sa parcă a fost, nu? Parcă, Da, ce a fost? Alina, da? Pițu și subțirica aia care e în America, de nume. Dumitriu Elena. Așa. Deci o generație bună. Da, Carmen Blănaru, Pătroaică la București, următorii. Da, printre, eu știu, jucătoarele care le pot menționa că au făcut o carieră, să zic așa, a fost Sonia Olaru, care în 2009 la Europenele din Milano, pe echipe era să facem o surpriză. Doamne. Prima dată era să batem Anglia, pentru că Corciuc a câștigat la simplu, Sonia a pierdut 2-1 cu greu de la jucătoarea asta, la dublu băieți iar am câștigat, a fost foarte strâns. La dublu fete eram aproape de... Cel mai important a fost că... Toți au venit pe partea noastră de teren, unde era, deci în tribune, pe partea unde era terenul unde se desfășura România-Anglia. Erau surprinși, speriați că vom câștiga. Cu Carolina Marin, care, mă rog, erau cam de aceeași vârstă și a pierdut foarte strâns. Nu mai știu cât a fost, la 3-4 puncte, nu mai mult. Deci a luptat foarte bine. Deci a făcut o impresie bună. Da, deci din punctul ăsta de vedere am avut niște rezultate destul de bune și asta a fost un lucru care a atras atenția Federației Europene. Deci, ce mai pot să spun despre asta, având aceste rezultate, asta a stănit interesul mai multor copii și au venit tot mai mulți. Acum, să nu uităm să amintim de Sonia că, deci pe vremea aceea, toate competițiile internaționale aveau un punctaj, bineînțeles cum au și acum, dar la sfârșitul sezonului, până în iunie, se desfășura finala unde a participat Sonia. Deci finala acestor competiții între cele mai bune clasate, în care Sonia a jucat împotriva... Bine, Sonia a fost adusă domnul Banu, care a preluat-o la un moment dat, pentru că a ajutat-o, s-a dus la multe turnee internaționale și a ridicat-o la nivel internațional. Adică ultima participare a ei a fost la Campionatul European de Junior din Irlanda, 2011. Unde a reușit la un moment dat juca cu o jucătoare din Germania, Fabienne Depre, avea un nume nu tocmai nemțesc, dar care a fost iară foarte strâns și
Dar a fost printre primele Des- 16 jucătoare Despre ce spuneam eu, este în Europa. finala circuitului european, când au jucat. Da. A jucat Sonia împotriva junior. unei, da, la U19, Bine, asta a fost în Olanda. în Olanda. Au jucat pe o scenă Au sau jucat pe o scenă, așa că a fost o un ring de gară box. de box, Da. așa, ridicată și a jucat cu o rusoaică, dacă nu mă înșel, finala. Deci asta a fost iar un lucru foarte... Deci ea s-a impus la vremea aia cu treaba asta, da? A muncit foarte mult și pe urmă, ca să continui, generația asta a venit sora lui Sonia, care, Andra, A fost cea mai tânără campioană națională junioară. Cred că de 6 ani sunt între ei. Da. Interesant este că sunt născuți în aceeași zi de luna mai. 6, parcă. 4 mai. 4 mai, așa. Deci la diferență de 6 ani și ea a fost, zic eu, o jucătoare foarte bună, că a fost cea mai tânără jucătoare care a câștigat campionatul național de senior la 15 ani. A jucat aici în Timișoara prima finală împotriva lui Lozniceru și de la Botoșani și a fost 2-1. A fost o finală foarte disputată, dar pe care a câștigat-o. Să nu uităm pe contemporanii Andrei Olariu, Ariana Prodan, Edi Dușnochi, Ilin Dan. Asta este generația urmă, da? Andrei. A fost cu surorile Pup. Da, bine, el n-a fost la nivel din ăsta internațional. Dar Ilin Dan, da. a fost și pe urmă multiplu campion național. Sabina Băluț, Alexandra Ștefan. Alexandra Ștefan a fost chiar o persoană extraordinară, deci o fată care a învățat la școală tot așa de 10, a fost în continuu, știți? Și a jucat iară foarte bine. Cu Sabina Băluț a fost. Și da, au jucat dublu, au fost ani de rândul, pe urmă Ilin Dan juca dublu mix cu Alexandra Ștefan. Iar era o jucătoare bună, foarte zanatică așa, da? Dar au venit pe urmă fratele lui Popescu, Călin, deci Dani Popescu, o nouă generație, da? Am avut un băiat iar foarte silitor, Tila Andreas, care a câștigat până la urmă la Galați campionatul național de U23. Deci, cred că le-am uitat pe Adina Posteucă și Eleonora Ghezu, care au fost cu mult înaintea lor. Da, și au fost și ele campioane naționale la junior. La junior. Ele au jucat, da, foarte bine a fost. Pentru că Adina Posteucă a avut un rol foarte important. Asta cred că am amintit în jocul ăla de la Pressbaum, când a fost Finlandia. Da. Dar acum, când am început să numărăm. Ea cu Radu Cărlan au câștigat mixtul împotriva unor adversari care au fost considerați cel puțin peste ei, da?